perioada în care ai fost morar și ai avut moara ta, eu mă gândesc că dacă n-ai fi venit la București, de fapt, dacă n-ai fi plecat amândoi ca instructor de skijet la Costinești, tu acum, dacă ai fost morar, ai fost genul ăla de morar cu trabuc, cu ochelari de soare, așa, cu niște băieți pe care biciuiei. Nu mai erai. Mai era maxim 2 ani. Morar, după aia plecam... Cum aveai lista de prețuri? Un săcuț, 2 lei. Băi, tocmai de asta, de unde ai scos-o tu, mă, pe asta, mă? Că Doi așa mai săcuți. omorât, bă, toată tinerețea mea. Tu, după ce am plecat de acolo, ce-ai la toți oameni? Era scris la moară, aveai pe dreapta că intrai. Un săcuț, 2 lei, 2 săcuți, 4 lei, 3 săcuți, 6 lei. Așa era lista de prețuri. nu era așa, mă, un săcuț, 1 leu, 2 săcuți, 2 lei, că nu eram handicapat. Eu spun că am Sunt văzut foarte lista de prost la prețuri. matematică, că mai știi discuția cu tine și cu Adi, cu Deca, Meca, Feca, dar am zis, băi, lăsați-mă în pace, că mie mi s-a încinge creierul. Ori accepți asta că era un adevăr, o dacă nu trec cu jaluzele și cu mamaia care se spăla. Pe care o accepți? Deci ai băgat pe astea două. Păi nu, care sunt alege din ele. Bă, fii atent. Deci asta ce spune Bobo, că aia e camera, da? Da, bă, da, aia e camera. Deci astea sunt niște chestii care s-au întâmplat, dar nu așa. Deci bun, deci asta nu e adevărat. Și asta înseamnă că atunci când se spăla mamaia ta și noi te-am prins că te uitai printre jaluzele, tu le închideai. Nu fi nesimțit. Da, ce? Nu fi nesimțit. Dar aia a fost așa, că prostul ăla de neamțul, Da. care acum e în Cipru, firea al dracu să fii de prost, Așa. că poate te uiți. Deci, și pe aia el ți-a zis ție și tu ai înflorit-o? N-am înflorit-o! Mamă, Băi, eu n-am înflorit-o. Eu recunosc. Eu, de exemplu, pe aia că eram pe stâlp, eu multă vreme am crezut că n-a fost adevărată. Eu am crezut că ați băgat-o voi, că noi te prinsesem... Pe să schimbi becul. Bă, cum să schimbi becul, mă, că ăla e bec, dar vine Enelul și îl schimbă, băi, tâmpitule. Păi, dar eu eram la electrotehnică. Da, asta, da. Atâta lucru măcar să reveți și vrei facultatea Așa, dar aia. când erai Rembo și săreai în șanțuri la Floreasca acolo. Când a plouat în noaptea aia de era apa până aici. Că și v-am vrut să mă răcoresc. Că te-am tras din fața tirului, că te făcea la terci, uite, așa era. Deci, Fian, ai fost morar, am fost amândoi instructor de skijet la Costinești, 2 ani la rândul, luam 50 de lei pe zi amândoi. Dar acum aia nu e adevărat. Gata, am pus-o. Nu e adevărată, că eu am vrut să intru. Hai că spun sincer, că ți-am mai zis de 1000 de ori și tu nu vrei să înțelegi. Băi, voi ați venit să mă luați în sat, da? Da. Voi ați venit să mă luați în sat. Și tu erai cu jaluzele și te uitai. Bă, termină, mă, că n-a fost așa. Ați venit în Casa Mare și eu am zis, aoleu, am gelul la mama e la televizor. Acum o scadă numai când ai zis Casa Mare. Băi, auzi, mă, ce Da, aveam o casă mai mică și o casă mare, 4 camere. Îți dai seama. Cășile mari, Cășile mari, cășile mici, mă, da. Și m-am dus în cășile mici la mama aia să iau gelul. Când am pus mâna pe clanță, mama aia își punea ea un prosop acolo, dar mai era atâta distanță. Și când am pus mâna pe clanță, am văzut ceva alb care să... Și m-am... Și a fugit. Ceva alb. Cred că era curul lui mama aia, cum se ridica aia de la Lighean. O fi fost curul, o fi fost... Nu se știe, nu mai contează, am înțeles. Și voi de acolo a zis, te uitai, Jegosule, pântre alea, ce face, cum se spală. Că aia îmi trebuia mie atunci, mă, la 20 de ani, să mă uit să o văd pe bunica mea cum se spală. Eram... Dar stai, bă, noi ne-am dus în direcția aia, mă, care zici tu. Noi ne gândeam că te uiți să vezi pe unde se spală și unde nu dă, tu faci de afară și faci și sub braț. Da. Și la un moment dat mă enervam, deschidea, ia stai bre așa, că te spală dacă tot. Bă, din perioada de când am fost instructor de schi, luam 50 de lei, un borcan de castraveciori și un 50 de lei salam. amândoi. 50 de lei amândoi, un borcan de murături de castraveciori și un salam. Un salam. Și, mai luam și 2 bidoane de bere pentru Vili. Alea la 2 litri. Da, nu mai știu ce era atunci, că știu că e băgat la congelator și beam mai târziu după ce ne făcea Alina mâncare. Ce ți-a plăcut și ce nu ți-a plăcut din perioada în care ai fost instructor de skijet? Da. Am apăsat pe el puțin, că nu știe lumea exact ce făceam noi. Nu știe, nici nu trebuie să... Umflam banana, desumflam banana, puneam jeturile... Și mergeam pe plajă cu portavocea. Ticuță. Nu sta ca soacra pe gânduri, între scânduri și hai cu copilul la banana. Da. Da. Bă, nu mi-a plăcut că erau banii puțini. Pentru noi totuși erau niște bani. bani. Ne mai luam și 2 sticle de rachiu apric de Câlnău. De-abia a apărut atunci. De-abia a apărut și ăla era de... Tensiune, mă, erau fetele la Olimpiadă, îți dai seama. Da, deci mi-a plăcut asta că am avut vacanța aia super mișto. Da, Fian, dacă să zicem că n-am fi avut meseriile astea sau dacă acum n-am fi fost actori, îți dau un top de cele mai ciudate 10 meserii din lume, să-mi spui ca unde crezi tu că n-am fi încadrat. Mulgător de șerpi. 1. E la care ia șerpii. Și așa. Morcan. Nu cred că mulgea șerpi.
adulmecător de subțiori. Este un tip care lucrează pentru firmele care produc deodorante și care măsoară, adică... 7 și 10, bă. De-al meu. 70. Nu știu ce am făcut. Când am cumpărat ceasul ăsta, am pus pe aplicație, mi l-a făcut Ana cadou, m-am jucat pe aplicație. Uite cum crezi că l-a putut să ți-am mai arătat, mă, de 1000 de ori cum se reglează Nu, că G-Shock-urile. ăsta e la altul. Ăsta e la nou. Tot G-Shock se reglează la fel. Nu, am aplicație. Da, și reglez cu aplicația. Se vede Dar i-am că pus reglezi. atunci alarma și așa a rămas. Da, Era dă-mi 7 dracu, și o fi 9 și zic, stricat. hai să probez alarma, să văd dacă sună, că eu așa fac. Și 7 și 10, așa a rămas. Hai că ești tare. Adumelcător. De sub braț. Da. Un om care lucrează pentru o firmă de asta care produce deodorante și care testează deodorantele. Cineva își dă sub braț, el miroase, zice, Și mai dacă bagă băiatul puțină n-are, tărie. ce faci? Cum? Dacă îi dă oțet. Contează, zice, mi-a dat oțet. Pune mâna la gură și zice, intră tu că mă mirbam frumos. Știi, cu ea am mers la găini? Merg doi hoți la găini, era a treia seara, deja proprietarul se prinsese și a intrat cu un par înăuntru, un coteț. Și intră primul pe ăla, bam, îi dă cu parul, îi sparge muianul. Ăsta iese cu mine la ochi, așa și era de afară, ce e, mă? Intră tu că mine mă bufnește râsul. Și mai am un, dacă îmi vorbi de bancurile proaste, ți-l zic de acum? Da. Și că i-am cu Giano prins de Potter în munți și Potter zice, Iancule, dă-te prins! Și Iancu zice, mă dau și Michael Jackson. Imediat, ajunge și la afară de bancuri. Cu legători de viermi. Asta, Bă, nu. Știi că am pățit asta Nu, dar odată? asta cred că nu ne pune, că am făcut și practica, ai cules viermi de mătase din agud. Da, mă, dar culegeam gogoșile alea. Da. Culegeam frunze, noi nu gogoși. Zice și râme și nu știu ce. Am cules și râme. Și... Vierme, știi că am cules, mă, cu cap de paie. Cu Eu am Bogdan cules Chilău. vierme sau vierme șopurile și Bă, iene? nu știi că mergeam la pește și el era o barză moartă pe marginea drumului, la groapă acolo. A, și luai Și a viermi din ea. scos ficatul din ea, mă, și l-a pus în borcan și era... Să facă Bă, viermi pentru un ce- linguriță. Pentru... Avea viermi, că pleca la pește dimineața. Deci ăsta nu se pune, că am făcut într-un fel sau e soft. degustător de mâncare pentru pisici. N-am încercat. N-ai gustat, Da, n-ai mă, băgat cred niciodată? că nu e rea, mă. E, Mai ba ales nu, ui- căci că bă, conține... Whiskas-ul ăla, tu ai văzut cum arată, mă? Ai băgat niște whiskas. Conserva aia când o desfaci? Vezi că opal, sunt șanse de la podcastul ăsta care foarte bălit. multe vizualizări să te sune whiskas-ul. Ce să-mi fac, mă? Să apare reclamă la whiskas. Îți trage niște mustăți, dar îți pune niște urechi în cap și mănânci alea până dă draci în tine. Lasă-mă. Treaba ta. Lasă ce sunt. Înghesuitor sau împingător profesionist. Fii atent, că asta e foarte mișto. În Japonia și în țările unde e suprapopulare, există niște oameni care când, Aoleu, cred că am văzut când nu se pot închide la ușile de metrou, la mă. metrou, e unul care... Înghesuitor, Da, mă? și care împinge ca să închide. Parcă au și băță aia și Da, împung. da, ca să intre să închide Mi-ar ușile. plăcea să fiu înghesuitor. Îți place. Deci asta până acum asta La ar fi. stadion, înghesuitor, cred că ți iei bătaie de teleșină aia. Ok. bătaie. Înghesuitor, bă, da. Și tester de prezervative. O companie Ce? specializată în producerea contragerilor a lucrat la un grup de tineri pentru a testa produse. În primul rând, fiecare angajat a fost echipat cu o cantitate necesară de produse pentru testări. După îndeplinirea lucrului, aceste persoane trebuiau să descrie în amănunte experiența sa, făcând observații și recomandări pentru companie. Dar ei și prestau? Sau Da, erau prestau cu... și după spuneau asta. Uite Domne, ce da. latex. Da, ce moale, ce tiny. Deci Dar dacă n-ar- care bă, rămâi n-ar fi dintre rău. ele până acum? Înghesuitor. Da, și pe Și mine asta ce mă tot un vezi? fel de înghesuitorie. Asta cu testătorul de prezent. Și pe mine unde mă vezi? Unde Aici, la mai înghesuitor. amândoi închesuitori. Da, înghesuitori. Și să și răpăim pe... Hai, Înghesui dă-i acolo! bătaie. Înghesui! Uite-mă pe mine, în situația în care desfac un prosecco și îți dai seama cât de Bine, mult eu aș prosecco vrea de ăsta totuși să beau. plec fără vânătăi la ochii. Și eu aș vrea să rămân cu unghiile la mână, mai ales că nu prea n-am mai mâncat în ultima vreme. Sunt priceput, cred. Știu eu, nu, cu prosecco. Tu îți dai seama că Toată viața ai desfăcut Prosecco. Acum poți să-ți faci o imagine despre mine și să-ți dai seama că acum m-am chinuit cu primul prezervativ. Că nu știam care e începutul, care e finalul. După aia mi s-a părut că era mare. Era mare. Da. Bă, ce mă, nu vine, nu știu ce are. De ce nu vine, Tu ai pus frate? vreodată un prezervativ?
Da, am Și pus. ai știut din prima cum se pune? Nu, evident că nu. Și știi că dacă îl pui pe partea alaltă nu se rulează. Mi se pare că e la fel pe ambele părți. Nu e adevărat, că pe o parte se rulează, n-ai cum. Adică când l-ai pus, n-ai văzut că se Dar rula? tu în beția aia în care erai, tu crezi că să mai uită cineva pe ce parte trebuie pus? E prima oară când l-am pus invers. Și am zis, ăsta nu se rulează, nu-i bun, următorul. Și ai terminat un bax și ai zis, bă, sunt stricate toate, nu se poate așa În ceva. sfârșit, până Eu a- sunt perfect, dar ele nu sunt ok. Până a mers unul dintre ele, stai puțin. Gata. Doamne. Hai că l-am desfăcut, am ținut și după, că de obicei ne sărea în ochi. Bei Prosecco de obicei? Da, în momente când mai beau. La mine, la Giurgi, se spunea sifon, deci nu știu ce să zic. Ai probleme cu alcoolul? Vorbește serios acum, că se uită și Nu. maică ta. Vai, Doamne. Nu, n-am probleme cu alcool. Bei mult sau bei puțin? Că asta e problema. Beau moderat. Asta e ca vântul, când anuntă ăștia. ocazional, știi cum zic unii oameni? Eu beau așa ocazional și după jumătate de oră au 4 nasuri deschise la cămașă și zic, bă, ce mai bem, mă, mai da, ce mai aveți? Așa 4 și eu nasturi beau. deschis la cămașe, adică efectiv mai stă într-unul aici. Nu, dar știi că ți se face cald, gen, și Da. ce, mai deschizi unul, două și după 4 zici, mai adu-mă o sticlă, că mi-e cald rău de tot, mai pot. Asta doar la ocazii. La ocazii. Da, Dar corect. știi că făceam cu Marius emisiunea în pandemie. Urâtă și... emisiunea. Ah! Glumesc, mă, nu, știu că mă uitam și eu. Hai, Mă rog, ia ne să vedem cum e. Stai să văd ce buchet e ăsta. Ia vezi. E bun. Putea să fie de oricare fel, toate sunt bune. Mai ales că cu sifon. Exact. Fii Zic atent. cu Marius Manole, cu emisiunea. Da, făceam emisiunea aia și am avut o ediție Da. în care am avut o invitată pe Angela Gheorghiu. Și m-am bucurat foarte tare, am făcut research. Da? Așa, poate și tu că știi despre Opera. Nu, chiar da. Și pentru emisiunea aia am făcut research, adică deși de cele mai multe ori eu și Marius nu căutam foarte atent pe net să vedem Cine, foarte ce, multe cum, chestii despre da, da, invitat, da. adică eram, băi, hai că știm cine e. Angela gata. Gheorghiu, da. Angela Gheorghiu, am făcut așa și am terminat emisiunea și în seara în care am difuzat-o, că a fost printre singurele emisiuni care n-a fost live, a fost înregistrată, am sunat-o pe maică mea și am zis, uite, nu-ți place cum a ieșit emisiunea? Mie mi-a plăcut foarte mult. Și a zis, ba da, mi-a plăcut, dar tu ai dus de cam multe ori paharul la gură, deci ea la asta s-a uitat, înțelegi? Ea n-avea treabă cu ce ziceam ea noi are o acolo problemă cu cu mine, asta. care încercam să fiu, m-am îmbrăcat frumos, mi-am dat o cămașă, mi-am pus cerceluși, am fost Da, foarte, ea încercam s-a să fiu uitat finuță. și eu fi zis tactul, bă. Mă, tu ai văzut pe asta noastră, da. Mă, prea consumat. Pe cuvântul meu, deci... Exact. Adică ea, și îți dai seama că a și numărat, a zis, am văzut, ți-ai pus de 3 ori, deci ai băut 3 pahare, pe care la fiecare 5 minute ai mai pus încă unul și încă unul. Dar și să de știi atunci că- sunt foarte atentă, de câte ori duc mâna la pahar, am așa o chestie, zic, opa, asta e să dau una. În interviul ăsta mai du mâna la par, dar lasă-l. Mai- Dar relativ, exact. nu duci de fiecare. Hai să bem apă. Hai, ca să vadă mama ta că noi bem și apă. O apă proaspătă de izvor. E foarte bună. Da, e foarte bună apa. E răcoritoare așa. Da. Aoleu. Dar stai niște că nu ești singura femeie care consumă. Eu vin din Oltenia, în zona aia noastră se consuma și câteodată femeile chiar mai mult decât bărbații. Am și o fină, nu dau nume, care acum, ultima nuntă, ospătarii chiar s-au întrebat câtă șampanie poate să bea mireasa până cade sub masă și după râsul pe care l-ai auzit, cred că îți dai seama despre cine vorbesc, dar erau disperați ospătarii și tot pentru mireasă, da, bă... Da, Și a s-ar vrea dus- să termine nunta. Da, a dus nunta până la final? A dus o greu, a? bine de tot. A dus bine și când a venit Azur s-a lansat treaba. Acum vreo 15 ani ziceai că ai lucrat la o tarabă de mici. Mamă, intrăm acolo? Da, Păi da. eu așa o iau. Da. La podcastul ăsta lumea vrea să știe de unde ai plecat și unde ai ajuns. Te rog, da. Dar Și- numai că s-ar putea să ajungem tot în același punct, știi? Nu contează, că îl Să montăm zic invers. după aia și acum, hai că trebuie să plec, am de făcut niște livrări. Știi, Bobo, eu am un ghiozdan din ăla cu care mă mai plimb prin oraș și trebuie să plec, adică... Bă, dar suntem fiind, nu s-a întâmplat nimic cu tine în anii ăștia. Ba da, sunt foarte bine. Sunt Da, vă rog. Nu găsesc Eu sunt strada. aici. Eu sunt aici. Nu găsesc aici unde să vă aduc pizza. Bă, deci ai vândut mici, i-ai și făcut, tu îi făceai. Stăteam la grătar, da. Stăteam la grătar și învârteam mici.
Învârteam mici și vindeam la carton. Nu râs de rog eu mult. Nu e de râs, era o muncă. Serios, nu-i de râs. Și te-a certat cineva că ai făcut prea în sânge sau aveai ceva la tine care zice, mănâncă-i tu pe ăștia. Nu, dar oricum acolo era o lume foarte interesantă, mai ales că eu serveam și cafele și sucuri și erau pahare din alea de plastic, știi? Și se trezea câte un șmecher din ăsta, în pahar din ăla alb așa frumos de plastic, știi? Paharele clasice. Da, se zicea, adu-și mie un suc de la negru cu bule, da? Și mă ducea și zicea, păi ce faci? Păi nu mi-l aduci cu lămâie? Deci aveau și de asta exact, talent ăsta. Erau pe... Omule, ești la o tarabă în piață asta cu zic, pahar alb. n-ai avut momente că te știu, n-ai avut momente în care zici cu lămâia ta. Am avut. Și nu te-a dat afară. Nu m-a dat afară, că eram amuzantă. Eram un ospătar și un grătaragiu amuzant. De ce să dai afară un om ca mine, știi? Că n-ai adus lămâie și că l-ai înjurat pe ăla, l-ai făcut cu și cu oțet. Nu m-a dat afară, dar în schimb nu mi-a dat banii pe ultima zi de muncă. Ultima zi nu mai contează. Băi, Cât aveai pe zi? Așa... Cât aveai pe zi? Nu, aveam 50 de lei, luam la 2 zile de muncă. Adică 25 de lei măceam pe zi. sâmbătă și duminica și luam 25 de lei pe zi. De care de 25 de lei din prima zi mâncam și eu mici, beam și eu suc. Tot din aia. Îi lăsai acolo. Te simți și tu bine cum ar veni. Trebuia să miroși tu austurul, doar mânuțele tale. Unul care se duce la doctor și zice, domn doctor, am o problemă la funduleț. Știi ce problemă ai? Dom'le, mă ustură, mă jenează așa de vreo 2-3 zile. Și doctorul întreabă, unde, domne? Și el zice, chiar aici, la intrare. Și doctorul îi zice, păi atâta timp cât o să-i zici intrare, o să ai numai probleme. Pă la voie să zic, jur. Drop the mic, nu cred, mă. Nu cred așa ceva. Jur. N-avem cum să știm la același om, că vine m-a sunat Mărgineanu care e în Spania și mi l-a zis, tu trebuie sigur să-l fi auzit din altă parte. Eu îl știu de vreo 10 zile. Cred că îl știe de la mine. Nu cred. A ajuns de la mine. Deci asta, și ăsta e singurul pe care le știm, presupun. E singurul ban care le știm acum, la momentul ăsta. Deci tu îl pregătisei pe ăsta și eu îl pregătisem tot pe ăsta. Mi-ai zis de glume, dar mă gândeam ce bancuri știu. Fii, mi-ai și notat. Am scris bancul cu intrarea. Am subliniat. Deci l-aveam pregătit. Toți prietenii mei în ultimele 10 zile au auzit bancul ăsta de la mine. Ăsta este singurul. Bun. Dar eu aș reitera unul care e mai frumos puțin și mai descriptiv în ceea ce privește doctorul și fundulețul. Cu trandafir. Bravo, mă, cu trandafir! Pentru cei care știu ce este despre ce vorba, se uită la primul episod cu Bontea. Acolo el a spus cu doctorul care scoate trandafirul. Și mă gândesc dacă nimerim și pe al treilea. Nu mai vine niciun banc. Pe ăsta a fost cu funduleț. Îl am și pe al treilea, nu mai știu dacă l-am spus, dar cred că l-am spus. Cu scufița roșie, tot legat de funduleț. Nu-l știi pe ăsta? Dă-mi voie, ți-l dau pe ăsta. Scufița roșie care merge prin pădure și la un moment dat tot taie să facă pipilică și se duce repede după un copăcel, ridică ăla, pune coșul jos, pune să facă pipilică când se aude din spatele ei. Nu știu. Îl știi? Scuze, da, îl știu. Adică pot să mă prefac că râd, da? Îl știi. Bă, se pare că la noi la gemeni, dacă râdem la aceleași lucruri, ale alte bancuri care poate sunt mai funny pentru unii, alea nu ne-au interesat, bă, n-am nicio treabă. Deci, bun. Ai avut, Dragoște, știi lumea că viața ta a fost destul de interesantă. Ai spălat parbrize, ai făcut statui vivante. Da. Adică nu statui, n-ai cioplit, tu n-ai sculptat. Zi-mi cu ce spălai parbrizele, cum făceai să iasă clăbuc din soluția aia? Păi, că nu puneai îți spun, soluție de parbriz. Îți spun cum am început. Da. N-a funcționat, dar am încercat și pot să pun la foc că nu te-ai gândit la așa ceva. Am spălat parbrize prima oară cu japonică, prieten din copilărie, și metoda pe care am găsit-o noi, neștiind pe vremea aia de peturi, pentru că eu am spălat cu mult înainte să speli tu, soluția pe care am găsit-o a fost cu sifoane, cu capsule de-alea de încărcare.
Mamă, Și ca să puneam- facă ca doar să facă spuma aia deasupra, spumă. să creadă ăla că e Și detergent. ne duceam cu bidonul de sifon, știi, și făceam cic. Băgam acid, practic, în apa care spăla parbrizele. Smart. Da. Da, statui vivante. Poți să ne faci și nouă ceva acum? O statuie de asta? Mai știi să faci? Păi stai nemișcat și nu clipești, adică Și cât poți să stai așa? mult. E, da. Uite, hai să vedem care clipește primul dintre noi doi. Bine, stai. Începem? 3, 2, 1, mișcăm corpul și mâinile sau rămânem complet nemișcați? Statui vivant. Păi atunci ține și mâna așa într-o poziție mai complicată. 1, 2, 3 și... Am clipit. Și ai râs. Da. Și ai mișcat și mâna. Pentru că m-am gândit că te uiți în ambii ochii ai mei, eu mă uitam doar într-unul. Normal că mă uitam doar într-unul. Și tu? Păi da. Scuze, 1, 2, 3 și. Ai râs? Păi și ce dacă am râs? Păi- Dar să nu clipim era vorba. Tu ai clipit primul. Ce vorbești, mă? Că E ești 1 la statuie, cum e? Ești statuie de face... Atele, doar să miști asta? Ideea e că ăia care vin în fața ta fac tot posibilul să te miști. Înțelegi? Te gândile, te nu știu ce te... Deci n-ai fi putut. Nu. Nu, ești mai bun. Pe statui ești bine de tot. Apreciez. Să știi că avem foarte multe lucruri în comun, unul la mână. Și eu am renunțat la inginerie, la electrotehnică, ca să fac actorie. N-am reușit să fac nici actorie, dar am ajuns într-un fel sau altul actor, de Ligven. Am fost și la Neața, un sezon. Da, într-adevăr. Da, și tot așa eram un fel de... Și și tu acolo, că nu poți să zici entertainer. prezentator. Da. Nu mă arunc la prezentator, Doamne ferește. Dar vreau să te întreb acum de prima parte. În momentul în care ai renunțat la inginerie, ce au zis părinții? Că sunt tare curios să vedem aici acum. Păi povestea e așa, eu în clasa 12 nu știam ce să fac cu viața mea și evident că decisese mama să mă ducă la fratele ei, adică unchiul meu care este inginer și să fac acolo ceea ce am și făcut, o vară întreagă de pregătire în inginerie. Da. Am făcut între a 11 și a 12 inginerie, eu cu vărul meu, adică cu Inginerie... electronică. Da. Aveam un program foarte fix. Unchiul meu, electronist, da? Și te-au dus de la Târgu Jiu la Craiova? M-au dus de la Târgu Jiu la Craiova, unde împreună cu verișorul, adică Unde stai în băiatul Craiova? unchiului, în Craiova, în Craiovța. În Craiovța. Unde în Craiovța? Cinema, Orizont, Racheta, Piață. Nu, lângă Oblemenco. Nu Oblemenco, ăsta, stadionul vechi. Stai că nu, am greșit, nu Craiovța. Unde e stadionul vechi? Am uitat unde stătea bunica. Valea Roșie. Nu. Electroputere. Ion Oblemenco. Nu. Păi dar n-are treabă. Ăla e în luncă deja. Nu Luncă. Nu, am greșit, nu e Craiovța. Ia uite-mă cum îi zice. Lângă Strand, lângă Laguna, pe stadionul vechi unde se mai făceau antrenamente, ăla e Tineretului, nu? Nu e Tineretului. Ba da, așa îi zice. În fine. După aia mai avea extensivul care, electroputerele. Extensiv. Dar e Valea Roșie ăla, Nu e n-are Valea treabă. Roșie, suflete. Extensivul? Ia uite bă ce lapsus am. În Romanești? Romanești, mă! Păi stai mă puțin. În Romanești, ia uite, am confundat cu Luița, scuze. Extensivul e în parc, electroputerele e în Valea Roșie. Adică... Dar se poate ajunge Romanești. din Valea Roșie, o luai Da. pe la Big, pe partea asta Păsărare și ajungeai și în același loc. În Romanești. Dar nu e Oblemenco ăla. Nu e. Și n-a fost. N-a fost. Nu, le Ion încurc. Oblemenco e doar ăla mă, de la Ciuperchi. Încurcat Romaneștiul Craiovța, dar aminte. Păi și atunci se dovedește că tu ai stat în Romanești. Păi da, în Romanești am stat. Deci nu în Craiovța. Nu am Te-a greșit. încurcat puțin culoarea vecinilor. Că și în Craiovța și în Și în Romanești. Romanești, da, aveam Te aceiași număsliniu. vecini. Da. Și încă era periculos când am ajuns acolo. Adică încă erau găști de tineri care te opreau să-ți ia device-ul cu care vorbești prin undele radio. Nu te supăra, mulți îmi dai și mie. colecționari. Da. Modelul acesta este interesant. Vărul meu l-au luat. Da? Păi dacă umblă cu modele interesante, ce să-i faci acum? Așa, și te-ai apucat de inginerie? M-am apucat de inginerie, da, pregătire. O vară întreagă, 3 luni de zile cu unchiul meu inginer, un om foarte strict. Bă, strict, tată, cu părul alb ca mine, dar n-a băut, n-a fumat, distracție nema. Bă, tată, muncim.
Bă, electronica este viață. Asta făcea el. Și aveam program de dimineață de la 10 la 2 aveam teorie, învățam teorie, ne dădea el. De la 2 la 4 aveam pauză și de la 4 la 8 aveam practică. Ce înseamnă practic? Practica, adică dimineața învățam teorie, iar practica ne lăsa diverse plăci de circuit, unde el făcea diverse lucruri. Modificări ca să le faci tu să pe care noi să le deducem mai târziu. Bă, băiatule, e deja Karate Kid. Da, vai. Și noi în pauza de la 2 la 4 ne duceam și beam foarte mult suc cu întuneric și fumam 2 pachete de țigări. Da, ca să vă relaxați. Să ne relaxăm. Da. Și seara după 8 la 8 și 10 plecam din casă și ne întorceam pe la 11 beți. Cam asta era. Ca orice și dimineața intram unchiul în cameră, bătea la ușă și zicea, treziți-vă, deschidea ușa și zicea, ce putea butoaie aici la voi. Da, vărul tău era fiul său, cum ar veni. Și tu văr primar. Da. Și asta am făcut o vară întreagă. Da, v-a ajutat mai departe. Da. Adică, acum dacă îți dau o placă... Lejer. N-ai tu placă pentru ce există placă care să fie distrusă de... Și te-ai apucat de facultatea de inginerie? Nu m-am apucat. Pentru că după ce am terminat, deci între 11 și a 12 am făcut pregătirea asta, între a 12 La așa pregătire, iartă-mă că spun, dar deja ingineria nu mai devine o necunoscută, devine ceva deja e depășit, nu puteai să mai faci inginerie după ce făceai atâta pregătire. Deja descoperisem totul și simțeam că n-am unde să mă mai duc dacă intru și la facultate, adică vreau provocări. Da. După un an de inginerie și de băut. Da, dă seama că știam aproape tot. Dar am reparat televizoare cu tub cinescopic. Ceea ce nu se mai poate. Acum, tu știi, înalta tensiunea generatorului de baleaj orizontal pe anodul tubului cinescopic. Vezi că la alea... Eu sunt la aia, da. Eu zic că într-o viitoare apocalipsă, știi, dacă e cum e prin filmele alea în care e nevoie cine îți repară televizorul să vezi mesajele de la înaltul capitan care spune că vezi că uite, Radu, vin marțienii. În alea, pune alea și dar vedere se aprind. Și cum te-ai gândit să duci la actorie? Ai zis că nu poți să faci nimic. Frate, am un frate mai mare cu 3 ani jumate și m-a văzut între a 12-a că nu sunt fericit cu alegerea pe care mi-o făcea mama și eu n-aveam altă treabă și m-a luat la un moment dat la discuție. M-a luat la o bere și mi-a zis, bă, tu ce vrei să faci? Că e clar că nu-ți place ingineria. Și mi-am adus eu aminte că între a 4 am jucat într-o piesă de Caragiale la școală și că mi-a plăcut. Și am zis, mă fac actor. Și a zis, păi hai să mergem să-i spunem lui mama. Și a zis, ce ai mă, ești prost, vrei să nu omoare? Și a zis, băi, frate, m-a luat de mână și a zis, îi zicem, dacă nu vrei tu să-i zici, îi zic eu. Pentru că nu vrei să faci ceva în viață ce nu-ți place. Și m-a luat de mână, am mers acasă, s-a certat el cu mama pentru mine. Să înțeleg că provin dintr-o familie cu principii clare. Da, băi, nu, în familia mea și în neamul meu nu există niciun artist, nu era atât de politically corect, adică vă mai băteau din când în când. Am auzit de concept. Asta zic. Era genul de parenting învechit. Da, cred că fratele meu a prins foarte mult curentul curelei, dacă vă țineți Da, zona aia, da. Băi, eu și acum, pe cuvântul meu, eu n-am luat bătaie curea pentru că am văzut la fratele meu cât au luat. Și am văzut cât e de rău. Și am acum o curea de piele de asta groasă. Da. Și pe cuvântul meu că de fiecare dată când o desfac de la bluș și o scot, băi, am sentimentul ăla de mister. Adică părul pe mine. Da, să nu faci de față cu fratele tu treaba asta, că fugi. Nu, că îi zbate ochiul. Și zice la un moment, dacă poliția română n-ar trebui să aibă pistoale în România. Doar scoată curea. Pentru generația noastră, dar ridici mâna în sus oricum. Da, lejer. Păi și cum? Vă era frică de maică ta? Da, mie mi-era foarte frică de mama că nu voiam să o supăr, evident. Și s-a certat fratele meu cu ea și cei drept, mama neavând niciun reper de actorie / artisticăraie în familie, era clar că dacă te faci actor, mori de foame. Avem totuși atâtea exemple peste tot. Da, și acum. Și acum, da. Și o lună de zile n-a vrut, nu prea a vorbit cu mine. Tata a fost pe sistemul, bă, dacă el vrea să fie sănătos. Deci așa a fost mereu. Și fără să facă ce vrea, sănătos să fie. El a zis, bine, eu îl bat pe ăsta mai mare că v-ați certat, scot cureaua, dar pe mine nu mă băgați mai mult. Eu n-am făcut prostii. Eu am văzut cum e să faci prostii la fratele meu și cum e să-ți iei bătaie și eu n-am mai făcut. Păi am fost cu minte, am stat în banca mea. Vreau să întreb de momentele alea în care erai plecat pe vas, când știai că ai 2 copii acasă, cum sunt și iar aici îți fac o paralelă ținând cont că și eu am tot spus povestea asta,
în care umblând cu turnee prin țară și așa mai departe, mi-am adus aminte de momentul în care am ajuns acasă și punându-mă pe fotoliu, am văzut-o pe Maria mergând în picioare și am întrebat-o pe nevastă mea de când merge Maria în picioare. Da. Nu era mai mișto că râdeam. Da, știu că era mai mișto. Vreau să întreb de perioada asta, după când erai pe vas și cum ai făcut față la toată treaba. Are legătură cu treaba cu diletantul, ca să înțelegi că nu ți-am pus-o... Am înțeles de unde vine și da, nu mă fără să vorbesc despre asta. A fost o perioadă grea. Sincer, a fost o perioadă grea, e nasol. Ești plecat de acasă 8-9 luni de zile. Ce să zic, aveam și o poze pe la acolo, nu, nici nu mai zic cum am plecat, cum am ajuns, cât de greu a fost. Cum aveai poze? Poze de acasă. Da. Le agățam și eu pe acolo, pe unde puteam. Pe ca soldatul. Exact ca soldatul, știi? Este greu. Ce să zic, hai că fiul era cumva, nu mai știu câți ani avea, 4-5 ani când am plecat. Când am plecat prin 89, nu, sunt pe 99. 99 primul contract. Aveai serii în care te durea carnea pe tine de dorul lor? Bă, nu, plângeai. Păi nu, mă gândesc că... Serios, plângeai. Dracu, dacă te punea dracu să-mi bei și un șpriț. Era nasol. Doamne ferește. Indiferent că erai înconjurat de prieteni sau pe care ți-i făceai acolo, nu mai conta. Era aceeași poveste, că majoritatea erau ca mine, știi? Nici nu puteai să-i ceai cu ea pe jos. De unde? Mă not. Că erai pe barcă, n-aveai unde să te duci. N-aveai unde să te duci. Pe PUBG, dacă ți-ai apăsat pe Space, poți să te ridici și nu-ți intra pe plămâni, pe joc. Pe joc. Da. Nu, aici nu, nicio șansă. Și pe joc? Și băi, stai jocul PUBG, de genul da, ăsta? mă, player nu, da. N-are legătură. Deci când beai, atunci te lovea. Bă, da, atunci era cel mai grav, știi? Și mă feream să mai beau vreun șpriț. Și nu-ți venea, mă, să le scuip în piure? Bă, nu, că nu era problema lor. Adică ce vină aveau ei săraci? Era problema mea. Nu vrei să știi primul meu contract, am ajuns pe la, au zis că îmi dau $750 pe lună. În 99 am plecat la o companie cipriotă. Și erau bani mulți, nu știu, nu dau seama. Bă, Când era zici bine. sub $1000, mi se Era pare bine. că... $750 pe lună era bine. Cât din ei jucai la casino pe vas? Nu exista casino pe vasă. Nu aveai? Și Ai nici repede de bătrâni voie. pe... N-aveai voie să tu la casino. Nici pe parc, la Princes, unde erau șmecheri. N-aveai ce să deci cauți ăștia tu care acolo. lucrau pe vapor n-aveau... Da, nu aveai nicio treabă. Nu aveai voie să mergi în zona lor. Doar dacă munceai. Am înțeles. Și mi-au dat 450 de euro pe lună. Ăsta euro. Dolari. Nu exista euro. 450. Ieșeam și căram bagaje. În turnaround, în momentul în care se schimbau pasagerii, ieșeam și căram bagaje. Eu ca bucătar. Stăteam la coadă, îmi venea rândul, luam pasagerul cu bagaje, cu 2 valize și aia. Da? Și îl luam și duceam la cabină, zic, uite pe aici, uite pe aici, uite, ăsta e patul, ăsta e ăsta, ca să mai dai și mie un pound de la cipriot. Da, momente grele, Bobo. Da. Momente grele, e greu. Adică știi foarte bine, e greu să pleci. Știu, păi de asta spun că cunosc foarte bine prin Am ce ajuns trecut. acasă, s-a născut fimea, am făcut botezul și am plecat. M-am întors la fel, mare. Adică... Da, vezi, până la urmă, uitându-mă la Fieta și în ochii ei când spunea ce spunea, mi-am dat seama că sacrificiile alea sau compromisurile pe care le-ai făcut de-a lungul vieții tale nu au fost în zadar. În momentul în care vezi un copil care spune că îl iubesc pe tata și că mă bucur că e lângă mine, nici nu știu dacă îți mai trebuie altceva. E adevărat, așa este. Și am văzut asta și cu fiul tău, că îl sprijini în ceea ce face. Am văzut filmulețul cu el în mașină, și așa mai departe. Și se citea pe fața ta o fericire enormă. Nici nu era o fericire că te dă el cu mașina așa, era o chestie, ochii te trădau altceva. Da, te dau o altă fericire și o altă împlinire pe care, până la urmă, nu poate să o aducă nici televiziunea, nici celebritatea, nimic. Copiii pot să o aducă. E adevărat, așa este. Pentru că, până la urmă, într-un final, totul se rezumă la un singur tablou, din punctul meu de vedere. Tu cu nevastă ta, ținându-vă de mână, undeva cu picioarele în nisip, pe malul unei mări, oricare ar fi aia, în care vă uitați la cer și la lună, nu mai știți cine sunteți, că sunteți atât de bătrâni precum maică-ta, Da, adevărat. dar înăuntru vostru e o fericire pentru că știți foarte bine
că în spatele vostru au rămas copiii ăștia, care au declarat încă de mici că vă iubesc. Așa este. E adevărat. Și cred că asta e cel poți mai să spui important. odată că a sunat atât de bine? Nu, că o să dau dacă e pe reluare. Hai bine. Ne-a luat și cu vinul ăsta. Da, Uite că foarte terminăm mișto. primul pahar. Da. Uh, Așa este, adică sunt sentimente, cum să zic eu, foarte amestecate. Vorbesc serios. Azi frumoasă. Cred că viața Foarte fără sentimentele mișto, astea ar fi așa, ca un fel de... Adevărat, adică nici știu ce ar însemna, de fapt. Viața fără sentimente. Dacă cumva ți-ar propune un brand ăsta puternic în ale shaving-ului, să o dai jos, pentru Gilet. câți bani? Da, pentru câți bani ai dau-o jos? La perfecțiune masculin, pentru câți bani aș da-o Da, jos? că le-ai ce, bă, o dau jos de la suma de în sus. Băi, nu știu, ar trebui să negociez, dar cred că, nu știu, să dau o sumă, cred că ar fi inutil în discuția asta cu tine. Ar fi o sumă mare sau o sumă mică, măcar atâta tot. Ca Bă, să știm cât de mulți la un stat. La foamea de acum, cred că ar fi o sumă mică. Cred că la foamea de acum le-ai dat tu niște bani, toți ia pe tine reclamă, nu? Nu voi da. Glumesc, da, în fine. Mustața nu a fost dintotdeauna pentru mine o marcă personală, pentru că am început cu barba, adică o barbă adevărată. Eu am fost în studenție un tip Bărbos. skinny cu barbă mare. Deci aia a fost marca mea în studenție, până am terminat facultatea și am început să lucrez. Dar mi-am dat seama că am făcut-o din frondă. Era o frondă față de toată porcăria care mă înconjura pe mine atunci. Propaganda partidului, comuniștii care te vroiau să fii frumos și ferchezuit și cu perciunii tăiați și cu freza făcută. Și Nu, eu nu vreau asta. Vreau Era așa. într-un fel Băi, era ca un metoda ta de- călugăr. da. Adică era hipsterii ăștia. Acum nimic pe lângă ce eram eu atunci. Și a fost cool și interesant până la un punct. Când am intrat în rândul clasei muncitoare, da? Da. Și m-am trezit la poșta din fost și Bacău, membru? stagiar la poșta din Bacău, Da. da? Și am constatat că sunt un fel de călugăr printre îngeri, adică într-o după-amiază, tot colectivul de la poșta din Bacău a fost urcat în autobuze și dus pe un câmp la depănușat porumb. Deci trebuia să facem muncă voluntară. Așa era atunci. Asta mă gândeam acum, n-are nicio legătură cu stagiarul de la poștă care trebuia să facă chestii legate. Băi, eu am făcut electronică și telecomunicații, secția de telefonie. Deci o chestie foarte cool. Și azi foarte cool. Poate cea mai cool. Și am ajuns să lucrez la poșta din Bacău. Și nu că să lucrezi la poșta din Bacău, să duci la de Stăteam prin niște de birouri porumb, pe mă. acolo și spuneam bancuri. Atât. Asta făceam. Spuneam bancuri și nimic, de fapt. Că, mă rog, Da. știi cum e comunismul? Eu nu știu, că eram destul de mic, habar n-am. Mă rog, cine e harnic și muncește are tot ce vrea. Cine-i leneș, cum dracu e, mă? Cine-i harnic și muncește are tot ce vrea, cine-i leneș și chiulește are tot așa. Deci asta este principiul comunismului, da? Da. Asta am aplicat și eu, Păi dar nu, fără să vreau. că vă ducea la pentru că eu nu depănușat. puteam să fiu inginer într-un birou unde învârteau niște femei niște hârtii la poștă. În fine. Și când am ajuns pe câmp, da. băi, mi-au intrat pănuși de aia prin barbă. Băi, și dacă nu m-am scărpinat, și m-au dus și a doua zi, cu tot colectivul. Noi puneam umărul la creșterea și sporirea producției agricole. Hectar, da. Căci clădeam societatea socialistă multilateral dezvoltată. Cine să o credească dacă nu voi la Bacău? Ce să clădești? N-aveam nicio treabă, stăteam, fumam pe lângă căpițele aia de căpițe sau cum se cheamă? Căpițe, da, nu mai... Așa. Dar știi ce vreau să te întreb? Că Și am zis, bă, gata. Și m-am bărbierit și din momentul ăla n-am mai putut a dispărut. Da. Zi-mi de ce ai declarat că primul tău concert a fost un eșec. De fapt, ai spus în felul următor. 2 băieți cu câte o chitară cântând cântece de tabără în fața unor finanțiști. Asta ai declarat despre primul tău concert. De ce zici că... Mi-aduc aminte și mă ia cu tremurat. De ce? Pentru că eu m-am trezit angajat. M-am trezit angajat pentru concerte. Eram deja implicat într-o firmă de management muzical. Ăștia
Nu mă promovau, dar sunau oamenii să-mi vin să-l cânt. Eu cântam Și cu cine ai fost? Cu Motanu? cu Motanu, da. Numai voi doi. Da. Și În v-ați fața descurcat? unei firme de contabilitate, unde erau, nu știu, 200 de oameni. Gore, Jana... Tot ce... Am cântat multe cântece. A, da? Am făcut și pauză. Dragi. Da. Am Asta cântat chiar e multe cântece. curme. Și foarte ciudat mi se pare acum. Mă întorc în timp și mi se pare că am avut niște probleme grave acolo. De ce? atitudine, în primul rând. Ce put, mă, stai puțin, ce treabă? Primul tău era concert. cred că prima cântare Pe public, bani. Pe bani. Mi s-a părut că sunt o prostituată ninfomană. Da. De câte ori ai mi mai fost angajat în viața ta? angajat. Adică de câte ori ai lucrat cu carte de muncă și ce ai făcut? Eu lucrez cu carte de muncă din 1988. Nu e Și ce sănătos. ai lucrat prima oară? Primul an am lucrat la întreprinderea de electronică industrială, pentru că eu am făcut electronică. Da, și ce erai? Pe post de Electronist. electronist. Mai exact, După care- ce făceai tu la muncă când te duceai dimineața? Că sunt curios, că niciodată nu mi-ai zis asta. Puneam piese pe niște dale. Puneai tu piese pe niște dalea? Asta era jobul tău. Da. Asta înseamnă electronist. După care am lucrat la aprovizionare, m-am dus să aprovizionez fabrica pentru că Când s-a întâmplat momentul? în 88 Nu, ce erai când s-a întâmplat momentul cu... Revoluția. Nu, mă, momentul cu... datul cu spatele. Lucram la Colgate-Palmolive și... Și se urcă șeful în dreapta, el fiind șofer, mașina Nu știu, parcată era- la zid și domnul șef aici să-l ducă din punctul A în punctul B. Și el, bineînțeles, având Dacie cu tetieră, cum se dădea cu spatele? A pus mâna pe volan, dar el n-avea tetieră la mașina asta și a vrut să dea cu spatele. Când a luat pe la de gât să plece în partea asta, el a tras puțin așa de gât și s-a întors înapoi. El chiar a ținut contră de mai multe până a zis, stai. Eu țineam de cap să dau cu spatele, că de așa te dai cu spatele. Păi normal, așa dai cu spatele. Și stădeam și vedeam că să duce tetiera. Zice, mama dracu. Asta era la Colgate-Palmolive. Da. Dar până acolo, între electronici și asta, ai mai avut ceva sau ai fost pe nu, linie de... Între electronici am făcut armată în 89-90 și m-am prins Revoluția, Da. după care m-am întors, am dat la facultate, evident că tot la electronică, unde am picat a doua oară, pentru că erau 25 pe loc. Mulți. Era electrotehnică, acum era medicină. Electronică dădusem eu la electrotehnică, și la electrotehnică erau, cred că 10 pe loc, era foarte greu. N-am intrat, evident, nici în 90, n-am intrat la electronică, că am picat brioș, după care am făcut o facultate privată primii ani, pe care am terminat-o, dar o facultate privată de economie, și după aia am făcut instalații la Universitatea Tehnică de Construcții. Eu eram la meserii, deci ai practicat carte de muncă și ai luat salariul pentru că puneai niște alea pe alea, ai zis clar, deci Da. știi exact ce făceai. Puneam După aia ai fost la Colgate-Palmolive, eu am fost merchandiser, să știi, la Colgate-Palmolive. Da, la ai fost Procter la Gamble, de fapt. Nu, Procter Gamble e Procter Gamble, Colgate-Palmolive sunt filme concurente. Dar e bine că ai fost la ce am zis? Colgate-Palmolive, la Procter Gamble, e foarte bine. Și ai mai avut ceva altă meserie care să merite menționată? Nu, după aia am lucrat la mai multe firme de multinaționale ca să nu mor de foame. Pentru că puteam să mor de foame. Aveam șanse mari să mor de foame și de frig iarna. Tocmai de-aia eu toată viața mea am fugit de 3 lucruri. Am fugit de sărăcie, de foame și de bătaie. Și de frig. Sărăcie, foame și bătaie. Nu e Și frig. celebra expresie pe care am învățat-o la Giurgeni, era așa, ce am urât în viața asta, era așa, omul prost, pisica neagră, drumul lung și p***a largă. Foarte interesant. Ai reparat Lux, Miraj, Venus, Diamant. Ce vrei să spun? Ce ai avut în copilărie? Bunicul tău ce avea? Nu, bunicul nu mai știu, cred că Diamant. Am avut Cromatic, primul televizor color. Aoleo, ești născut în coace rău de tot. 80. Tu vorbești 80? Da. Mamă, terminasem armata. Păi da, 78, culmea că 80 te-ai ani. apucat să repar televizoare, să scapi de armată. Cum dracu te-au prins? Păi era simplu. Am dat la IATC în 76 când am terminat liceul, n-am intrat și n-aveai decât două variante. Ori te duceai în armată, ori te duceai în armată, că n-aveai... Da, că în toamnă nu se mai dădeau examene la facultăți. Și cum te-ai dus în zona asta? Păi pentru că la postliceală erau două postliceale, aia sanitară și două tipuri de postliceale și aia de prestări servicii, depanarea de TV, cosmetică, ceva gen, care erau arondate de servirea, prestarea, da? Da. Prestări servicii. Și
mă duc Era acolo. singurul loc unde puteam să mai dau examen în toamnă. La sanitar nu prea era cu sângele, cu tăiatul, cu făcutul injecții, unde ieșeai asistent medical după postliceala aia. Era o formă, postliceal, așa se numea. Da, fel de școală din asta. Și m-am dus acolo, ca să scap de armată. Am făcut 2 ani. Da. M-am Ai luat și în făcut armată. 2 ani? Da, am făcut 2 ani, da. În care ai învățat să repar La televizoarele astea. Grozăvești aici, la Econom Cezărescu, da. Și cum la făceai tu Shirley. trafic cu PL500? Trafic nu făceam, dar... Ba da, erai... Nu, polonezii făceau trafic. Eu nu aveam nicio treabă, doar le te-ai cumpăram. dus cu un pelet ca să... Deci povestea agită e altceva. foarte interesantă, cum era lanțul. N-ai tu plăcintă câte poveștea mea, înțelegi? De bătaie, că vreau să Așa. făcut pe asta. Fii Zic cum atent. ai făcut Fii plăcinta atent. de cartonul de ouă. Deci, aia e altă, e o poveste. Eu am fost, după ce am făcut și armata, am fost depanator la TV4, nu mai contează, la un atelier de televizoare vis-a-vis de gară, în Buzău, da? Și am, cred că 6 sau 7 ani am reparat televizoare acolo. Eram doar 2, era un atelier micuț, așa cu intrarea din stradă. Și pe vremea aia era pe vremea lui Ceaușescu. Nu se găseau de niciunele, da? Prin anii 80, la începutul de crizei. Povestea de care zici este o poveste cu cartea lui Mircea Dinescu, Democrația Naturii. Se găseau foarte puține. Și Nu se găseau, n-apucau să ajungă. că n-aveai voi oricum să citești Nu. Mircea Dinescu. Asta odată că el era, nu era, înseamnă că era mai încolo, 84, 83, 84, nu mai țin minte exact, dar era clar că n-ar fi ajuns în librărie. Dacă vroiai să iei ceva, trebuia să ai pilele la depozit. Da. Că era mobilă, că era un covoraș mai nu știu cum, că nu se luau direct din depozit. Așa și am aflat eu că au venit 4 cărți Democrația Naturii în depozit. Da. Așa, de la șefa depozitului. Și atunci, eu am luat un PL500, Da. care era cea mai importantă PL500 lampă. fiind cea Trebuie mai- să spunem pentru oamenii mai tineri, așa că nu se găseau de niciunele, nu se găsea nimic, Nu, nici da, ciocolată, PL500 nici... era cea mai urmărită. Asta era o lampă care PL500 avea... se defecta mai des și era foarte cunoscută, Da. așa, din televizoarele cu lămpi. Un PL500 pe care eu ca depanator îl aveam, cu PL500 m-am dus la șeful laboratorului de cofetărie, Da. mi-a dat 3 ciocolate de 1 leu, PL500 costa 25 de lei, 3 ciocolate de 10 lei, pardon. Ciocolata de 10 lei era aia mare, așa se numea. Deci dai 75 de lei deja pentru... Nu, 25, da, nu contează. Eu i-am dat PL500, Da. el mi-a dat 3 ciocolate de 10 lei, nu mi-a cerut bani, stai să le înțelegi, era troc. corect, da, era troc, da. 3 ciocolate de 10 lei, cu alea 3 ciocolate de 10 lei m-am dus la Icra și am luat un borcan de Nes, că nici ăla nu se găsea, decât Da. așa pe sub mână, tot 30 de lei era, cu alea 30 de lei m-am dus cu borcanul de Nes, m-am dus la Avicola, pe undeva, pe la numai Smen, nu știu pe unde, pe lângă noi, am dat borcanul de Nes, șeful de acolo mi-a dat un carton de ouă, 30 de ouă, cu cartonul de ouă m-am dus la depozitul de carte și mi-a dat Democrația Naturii, care costa 4 lei. Mă înțelegi? O să întreb, dar de ce nu m-am dus cu PL-ul 500 la depozit? N-avea nevoie de PL500. Avea nevoie de ouă. Avea nevoie de ouă, ăla de la... Incredibil, mă, înțelegi? frate, cum era toată... Da. Asta era lumea asta a trocului, a schimbului și a... Ce traficul dracu, alții Da, da, Columbia, eu cocaină, voi erați cu peleu. Da, PL-ul 500, ouă, niște de-astea, Da, așa da. ușor. Și presupun dacă Am asta, și niște- parcă te și văd cu partea ușor ridicat. Da, păi nu era că mă duceam eu cu PL-ul 500. Mă chema șeful, zicea, în birou ăla de la cofetărie. Zicea, domnul Radu, da, scoteam Nestor, nu află oia că am PL 500, îți dai seama, nebuneau. Hai că a fost foarte tare. Dacă vrei să vezi continuarea materialului, te așteptăm pe Da Bravo, canalul nostru de YouTube. Suntem acolo.